invitație. Cum ați ajuns până la televiziune? Cum se circulă în oraș după ninsoarea de azi? La ora asta se circulă bine. Am circulat însă și în jurul orei 1-2, după amiază s-a circulat rău, pentru că vizibilitatea nu era bună, oamenii merg mai încet. Ca într-o zi, în plus se suprapune perioada asta cu cea în care oamenii aleargă să facă diverse cumpărături. Deja și fără ninsoare zilele trecute s-a circulat mai rău. Ce așteptări aveți pentru zilele următoare? Noi avem clișeul acela, știți, cu iarna a luat autoritățile prin surprindere. Se verifică anul acesta? Noi, eu în mandatul ăsta am avut o singură iarnă, a fost în iarna lui 2020. Într-adevăr a fost, dacă mi-aduc bine aminte, a fost, nu s-a suprapus cu perioada de cumpărături dinainte de Crăciun. Și atunci a funcționat. Există un plan, operatorii de salubritate știu unde să intervină, în ce ordine, există un coordonator al primăriei capitalei. Acum 3 ani a funcționat, nu văd motive pentru care n-ar funcționa anul ăsta. Deci nu vă așteptați la blocaje și mai mari și nu credeți că e nevoie să faceți dumneavoastră personal un comandament de iarnă sau cum eram obișnuiți în alți ani și sub alte administrații? Dacă este nevoie, putem să o facem, dar o administrație este funcțională atunci când nu este nevoie. Eu sper să nu fie nevoie, așa cum s-a întâmplat acum 3 ani. Pe de altă parte, spuneam la început, de câteva zile am avut mai multe avarii semnificative la rețeaua de termoficare. Din 9.000 de apartamente, sectoarele 3 și 2 din București au rămas fără căldură și apă caldă. Temperaturile vor continua să scadă. În ce situație suntem acum? Da. Deci noi avem vreme rece cam de 7-8 zile. Weekendul a fost foarte bine. Deci a fost practic aproape 100%. Am avut o avarie la începutul săptămânii și am avut o avarie la mijlocul, adică ieri dimineață. Cea de la începutul săptămânii a fost remediată, atunci a fost o rețea magistrală, am avut 40% apartamente afectate în prima fază. Acum este o avarie care se va repara în cursul acestei seri. Ora 23 este ora la care mi s-a promis că se remediază. Urmând ca mâine până la amiază să se încarce treptat apa caldă, pentru că având rețeaua asta în care multe porțiuni sunt vulnerabile, nu poți să vii cu presiune mare de la început. Cam asta este situația. Deci mâine la amiază o să fie, dacă nu se întâmplă vreo altă avarie, mâine la amiază o să fie bine. Pentru tot București, în momentul ăsta câte, aveți idee, câte apartamente, câte blocuri sunt afectate? Suntem cam la 90%, deci cam la 10% fie furnizare sub parametri, fie avarie, lipsă de furnizare. Ați tot spus că anul acesta, iarna aceasta, va fi ceva mai bine decât iarna trecută, când a fost un pic mai bine decât iarna anterioară și tot așa. Uh-huh. Aceste avarii, în condițiile în care totuși ați anunțat chiar finalizarea unor lucrări de reabilitare pe anumite tronsoane, cum se explică și cât de importante trebuie să ne așteptăm să fie în această iarnă? Da, avariile sunt inevitabile. Totul este ca ele să fie mai reduse ca număr și să putem să intervenim în timp util. În momentul de față, deci noi problemele sunt pe rețeaua principală, adică de la ceturi până la punctele termice. De acolo lucrurile sunt și distanțe mai scurte și lucrurile sunt gestionabile. Noi avem o rețea de 1000 de kilometri și din 1000 asta de kilometri avem cam 150 care sunt mai noi de 10 ani, încă vreo 50 care sunt mai noi de 20 de ani și încă vreo 50 care sunt mai noi de 30 de ani și restul jale. Deci, într-adevăr, în intervențiile pe care le-am făcut și sunt, proiectele sunt scrise de acum 2 ani, acum 3 ani, acum 4 ani,
s-au luat zonele cu cele mai multe avarii și acolo s-a intervenit. Dar asta nu înseamnă că acolo unde noi nu intervenim nu există risc. Eu cred că o să fie mai bine. Se întâmplă fenomenele astea, deci noi am avut o primă scădere accentuată a vremii, acum cum am spus, acum 6-7-8 zile. Și atunci, până când sistemul se calibrează, apare tipul acesta de avarii. Eu sunt optimist că o să fie mai bine. Iarna trecută, în februarie, când a fost luna cea mai friguroasă, a fost chiar foarte bine în București. Asta înseamnă că în tot Bucureștiul, că nu vor mai exista, ca în anii anteriori, zone întregi și cartiere întregi din București care au mai degrabă n-au avut căldură decât au avut. În februarie, care a fost, repet, luna cea mai friguroasă din iarna care a trecut, nu am mai avut tipul acesta de fenomen. Deci avarii punctuale și care nu... care se rezolvă în timp, da. În legătură cu aceste lucrări de reabilitare, față de ce v-ați propus la începutul mandatului și față de ce ați promis, în ce situație sunteți azi? Adică aceste lucrări sunt în grafic, ați făcut mai puțin, mai mult decât v-ați propus, sunt întârzieri, s-au pierdut bani? Cum stăm? Și vă întreb pentru că au existat mai multe atacuri la adresa dumneavoastră. Ultimul, cred, din partea ministrului Sebastian Burduja, care se declara foarte dezamăgit de felul cum au mers lucrurile în ultimii 3 ani. Da. Deci, ați spus mai multe întrebări. În primul rând, nu am pierdut bani. Deci, noi avem o sumă consistentă. 200 de milioane de euro, bani europeni pentru 200 de kilometri și în plus sunt niște bani naționali și niște bani locali. Și condiția ca noi să putem să trecem din exercițiul acesta financiar european în exercițiul precedent, în exercițiul viitor, 2021-2027, dar pentru care ghidurile se scriu acum, așa se întâmplă, era ca până la finalul 2023 să terminăm unul din aceste 25 de tronsoane și am reușit asta. Deci toți banii pe care i-am avut, acești 200 de milioane, putem să-i folosim în continuare încă 7 ani de acum încolo și e de așteptat că o să terminăm toți acești 200 de kilometri în 4 ani. În ceea ce privește numărul de kilometri pe care i-am reabilitat, față de o medie de cam de 16-17 kilometri rețea principală care s-au făcut în mandatul anterior și cred că în mandatele anterioare, nu știu dacă se făceau 5-6-7 kilometri pe an. Noi am avut în 2021 am avut 28, 2022 am avut 32, 2023 am depășit 40. Nu știu dacă o să ajungem să facem 50, probabil că o să facem undeva între 45-50 și ce am promis eu în campanie a fost 50 de kilometri pe an. Deci ne apropiem de acea țintă în 2023, ne apropiem de acea țintă de 50 de kilometri rețea principală pe an. Cam asta. Și în plus, anul trecut am avut un element esențial care a mai echilibrat furnizarea în zona de deficitară de nord-est. Am avut instalarea acelei centrale provizorii de la Titan pentru 3 ani, care ajută la inclusiv în momentul ăsta când avem avaria. Ce anume v-a împiedicat să atingeți această țintă promisă de 50 de kilometri? Păi, ca să o atingi, trebuie să ai contractele deja atribuite, pentru că dacă nu le ai atribuite, durează toate procedurile de achiziție, durează cel puțin un an. Și ele nu erau atribuite. Asta a fost... Și în plus ne-a luat un pic de timp, am avut mai multe discuții înainte să lansăm procedurile de achiziții cu firmele care să vină chiar să participe la licitație. Am avut consultări cu toată lumea, publice, așa, pentru că ei n-aveau niciun fel de încredere în primărie. Știau că erau firme care prestaseră acum un an, doi în urmă și care nu primiseră niciun ban și n-aveau nicio încredere să vină la primărie să lucreze. Vă dau un exemplu, nu din termie, din podul de la doamna Ghica, au fost pentru tablierul metalic, au fost 3 rânduri de licitații la care n-a venit nimeni, deși prețul era competitiv.
Și abia a patra oară, după ce, în fine, am transmis niște mesaje pe, către piață că suntem oameni serioși, a venit cineva care s-a și ținut de grafic. În acest moment mai aveți această problemă, neîncrederea firmelor să nu, vină nu, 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 să din potrivă, cu primăria? Nu, nu, din potrivă, suntem foarte bine și plătim totul la timp, nu mai avem datorii curente, bineînțeles că ca orice societate, firmă, autoritate, avem datorii eșalonate pe termen lung, așa cum face toată lumea pentru, pentru dezvoltare, dar avem încrederea mediului de afaceri și ca dovadă avem și ratingul pe care ni l-a dat Fitch, mult peste ratingul național și faptul că de curând BEI-ul ne-a dat o aprobare preliminară pentru un credit de 300 de milioane de euro, suntem foarte bine pe, pe zona asta. Și acolo v-am dat exemplu podului de la doamna Ghica, care din momentul în care am zis o să dureze un an și jumătate, noi plătind la timp, a durat exact un an și jumătate. Vă dau exemplu tramvaielor de la Arad, pentru care, la fel, noi plătind la timp, suntem în devans, adică trebuia să avem 65 până la sfârșitul acestui an și o să avem 72. Deci suntem ok cu mediul.